Stimate oficialități militare și civile, dragi cetățeni, vă invităm să urmăriți defilarea blocului de paradă. Deschide parada militară domnul colonel Silviu Gimiga, locțiitorul comandantului brigăzii 10 Geniu Dunărea de Jos Brăila. Vă prezintă onorul drapelul de luptă al brigăzii 10 Geniu Dunărea de Jos, urmat de steagurile de identificare ale unităților militare din Brăila, din cadrul Ministerului Apărării Naționale și Ministerul Afacerilor Interne. Urmează detașamentul brigăzii 10 Geniu Dunărea de Jos, format din militarii unităților Batalionul 72 Geniu, Batalionul Nave Treceri Fluviale și Batalionul Sprijin Logistic. Alături de geniștii brăileni defilează grupul de luptă de geniu, constituit din militari din Franța și Belgia, precum și echipa canină a grupului 5 EOD al brigăzii 10 Geniu Dunărea de Jos. Defilează prin fața dumneavoastră detașamentul Diviziei 2 Infanterie, format din militari aparținând regimentului 528 ISR Vlad Țepeș și batalionul 285 Artilerie Vlaicu Vodă. Vă prezintă onorul drapelul de luptă al flotilei fluviale, urmat de un detașament format din marinari militari, din cadrul divizionului 67 nave purtătoare de artilerie, comandor Virgil Alexandru Dragalina. Uite. Defilarea continuă cu drapelul de luptă și plutonul Inspectoratului de Jandarmi Județean Brăila, general de brigadă Gheorghe Praporgescu și echipa canină a Jandarmeriei Române. Defilează prin fața dumneavoastră detașamentul Inspectoratului pentru Situații de Urgență Brăila. Urmează detașamentul Ministerului Justiției, format din plutonul penitenciarului Brăila și plutonul Centrului de Detenție Tichilești. Încheie defilarea trupelor detașamentul uniformelor de epocă prezentate de 10 pro-militarii ASRL și un pluton de elevi din cadrul Centrului de Studii Pro-Ilavia. Deschide defilarea tehnicii autospeciala de poliție militară Dacia Duster, destinată însoțirii convoaielor militare, în acest caz 3 transportoare amfibii blindate de cercetare din cadrul regimentului 528 ISR, destinate deplasării în câmpul tactic a trupelor de valoare grupă de cercetare. Acestea asigură protecția personalului împotriva armamentului ușor de infanterie și, având capabilități amfibii, pot traversa cursuri de apă. Urmează autospeciala de poliție militară Dacia Duster, destinată pentru faza și însoțirea transporturilor militare. Acolo se merge? Acolo? Aceasta însoțește 3 ofițiere calibru 152 mm, tractate de autocamioane
DAC 665T din cadrul batalionului 285 Artilerie. Autocamioanele sunt destinate pentru tracțiune și transportul de categoriile de lucruri și în afara lor. Obuzierele sunt destinate pentru sprijinul cu foc al infanteriei, vânătorilor de munte, tancurilor, în toate formele de luptă. Au o bătaie maximă de 700 de km și o cadență de 4 km pe minut, fiind deservite de o echipă de 9 militari. Urmează autospeciala de Geniu pentru transportul pontoanelor destinate trecerilor peste un curs de apă din cadrul batalionului 72 Geniu și autospeciala pentru transportul șalupei de tracțiune destinată manevrării pontoanelor pentru realizarea podurilor plutitoare și a portițelor. Secția Scafandrii Fluvial Geniu și EO de Brăila vă prezintă Dacia Duster cu șalupă tip C5 destinată intervenției cu scafandrii de luptă la obiective. Grupul 5 EOD din cadrul brigăzii 10 Geniu Dunărea de Jos este prezent cu două autospeciale EOD Dacia Duster special antrenate pentru detectarea explozibililor. Din cadrul secției 110 mentenanță defilează autocamionul de capacitate medie Iveco destinat executării transporturilor pe orice tip de teren. Este urmat de autospeciala de evacuare tehnică Iveco destinată evacuării tehnicii deteriorate de pe câmpul de luptă. Inspectoratul de Poliție Județean vă prezintă autospeciala marca BMW aflată în dotarea structurilor de poliție rutieră și este folosită în activitatea zilnică de patrulare și intervenții la locul producerii unor accidente. Autospeciala marca Ford Ranger aflată în dotarea Biroului pentru Protecția Animalelor, aceasta fiind structura de specialitate din cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Brăila. Urmează autospeciala marca Dacia Duster, aparținând Biroului Ordine Publică, fiind utilizată atât pentru patrulare cât și pentru intervențiile la evenimente. Defilează autospeciala marca Ford Transit, aflată în dotarea serviciului rutier, denumită Autolaborator de Educație Rutieră. Urmează autospeciala Serviciului pentru Acțiuni Speciale Mercedes pentru executarea misiunilor cu grad ridicat de periculozitate. Urmează autospeciala marca BMW, aflată în dotarea structurilor de poliție rutieră, folosită în activitatea zilnică de patrulare și intervenție la locul producerii unor accidente rutiere. Trec prin fața dumneavoastră autospecialele jandarmeriei, mărcile Dacia Duster și Peugeot Expert, folosite în misiuni de asigurare a ordinii publice, intervenții operative pentru soluționarea tuturor sesizărilor și intervenții antiteroriste. Personalul militar este echipat cu material specific intervenției pentru prevenirea și combaterea actelor teroriste. Inspectoratul pentru situații de urgență defilează cu autospeciala de primă intervenție
pentru lucru cu apă de înaltă presiune și hidroperforare, auto specială de primă intervenție și comandă și vehicul de intervenție utilitar. Urmează ambulanța tip P, echipaj de prim ajutor și auto specială pentru transport personal și victime multiple. Defilează auto specială CBRN cu remorcă pentru cercetarea accidentelor chimice, bacteriologice, radiologice sau nucleare și pentru decontaminarea personalului afectat. Defilează auto speciala de intervenție la accidente colective și calamități, auto speciala de intervenție și salvare de la înălțime și auto speciala de stins incendiu cu apă și spumă de capacitate medie. Din cadrul Poliției de Frontieră defilează auto speciala Dacia Duster cu o embarcațiune rapidă de intervenție destinată supravegherii și controlului frontierei de stat pe fluviul Dunărea, în area de responsabilitate a sectorului Poliției de Frontieră Brăila. Din cadrul bazei de reparație a Poliției de Frontieră defilează microbus Volkswagen Transporter cu embarcațiunea Harpoon 550. Urmează autospeciala de supraveghere Artemis Ro, care are la bază modelul Ford Transit, odată cu echipament de termoviziune, destinat supravegherii zonelor de frontieră, atât ziua cât și noaptea, oferind posibilitatea obținerii de informații cu privire la persoanele aflate în zona de competență.